Când a intrat poetul în cetate, toți s-au simțit atacați de ceva neînțeles, iar el nu făcea decât răspundea în jur o dulce melancolie. Lăsă de multe lumină, vorbise în imagini cu trăitorii de acolo, voise chiar să rămână acolo, dar mai întâi trebuia să mor aceasta. Și iată, întors acasă, erau dragi oameni. Mergea și tăcea, răspândind necontenit în jurul o pătrunzătoare dulce melancolie. Se pare că e trist. E melancolic. Melancolia e fica tristeții. S-ar putea să ne contamineze copiii, să-i ferim de el. Să-l gonim cât mai grav din cetate. Cetatea care se ferește de poeți și gonește este o cetate slabă. Atunci să lăsăm în pace. Să lăsăm în pace. Iar poetul a mers tăcut, răspândind în tot orașul o dulce melancolie. Am vorbit o plăcitor, locul de vașa, cu nemurirea sa, răspândind în cerul o dulce melancolie. O, rămâi la mine. Te iubesc atât de mult, ale tale drumuri toate, numai eu știu să le ascult. La lungul întuneric, te aseamă cu noi prind, ce te uită din nape, cu ochi negri și cu minți. Astfel, vise din pădurea, cu bot asupra înclătinând, și era mare e mare și am ieșit în câmp râzând. Astăzi, chiar de m-aș întoarce, a înțelege-o nu mai pot. Unde ești, copilărie, cu pădurea ta cu tot? Ce poetici vezi? Din Eminescu, mă încântă. Ce mare ți este bucuria! Da, Eminescu-i toată lumea. Vreme trece, vreme vine, toate vechi și nouă toate, numai omul schimbător pe văzut de trecător. Ninge de trei zile fără contenire, ies iarăși lumini cale și se aprinde în ferestre. Astăzi, la 15 ianuarie 1950, s-a născut. Oare va fi băiat? Of, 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 cucoane Gheorghești, cât rachiu și-o cotești, domnia ta, căminare, că trebuie să-mi dai, să mai îndulțesc o stăneala? Dar spune odată, babă! Ai un cucoan să-ți trăiască! Dar mâine zor, nu ți le arăt, îți spun eu când. Da, cum e? Cum să fie, e frumos, n-are pereche pe lumea asta.